Hei, bă, mă scuze, nu episod, am ca Minecraft. Mă scuzați că n-am mai postat de mult, că aveam puțină treabă, știți voi. Și, da, mă scuzați rău din suflet. Am instalat azi, cum vedeți, nu mai sunt inimile sus aici. Că acum nu mai mă joc pe Pocket Edition, mi l-am șters pe ăla și mă joc acum pe normal Minecraft-ul care trebuie să se joace, cum se joacă. Ăla e doar numai pentru telefoane, doar că am instalat eu cel original, cum vedeți acolo. Normal când ne jucăm noi după Xbox, am schimbat și căștile, sunt albe, noi, 9 sunt îmbărligate, că nu știu cum să le... Scuzați-mă. Și m-am aranjat și capul. Azi o să încercăm să terminăm pământul și să facem și noi mai mult progres. Pentru asta trebuie să ne ducem să găsim, cred că se zice... Uite, de asta, nu știu cum se numesc. Că se vede mai frumos. Este granite, așa ceva. Dacă e puțin lag, mă scuzați că nu are multă baterie telefonul meu și mă conectează și cu mâna și face lag de aia. Că asta ia mai mult decât rame mai multe. Asta putem să le craftăm imediat. Doar 3, 12 am făcut. Granite nu mai ne trebuie polished granite. O să încercăm să facem pe jos. Nu știu de ce m-am pus tocmai aici, acolo și am aici. Ok, hai să spargem aici. Ok. Ok, punem aici. Nu asta, nu cu asta. Am folosit din aer un pic. E casa ta? Da, e. Mă scuzați pentru frate. Da, e bine cu Shadow Dance mai de craft. Nu e, mă, e Minecraft, nu e să... Bă... Bestial. Nu vreau, caram. Mă scuzați, stați puțin. Ok, ne-am revenit. Mă scuzați pentru asta. Mai am aici unul, că ne trebuie. Nu vreau încă să le folosesc cele de aer, încă degeaba le folosesc. Păi și dispar pe urmă. Serios. Ne trebuie să facem și noi o firmă. Asta o să facem noi azi, o să facem o firmă. Dar cum vedeți pe aici, tocmai altceva am făcut. Mai îmi trebuie granite, mai avem ceva, white bed. Ia, merge și asta. Mă scuzați dacă nu merge. Nu știu, mă scuzați. Azi o să facem o firmă, 100%. Asta o să se întâmplă. Asta o să se întâmplă în video de azi. Pentru asta ne trebuie să facem un hoe. Luăm niște cobblestone și sticks-uri și facem un hoe. Facem mai multe hoe-uri, că mai facem 3 hoe-uri, e suficient. Ok. Acum hai să ne ducem. Cum vedeți, da, mi-am schimbat și caracterul. Mi s-a schimbat. Mi-am schimbat caracterul. Stai să dau armura jos. Mi-am schimbat caracterul, cum vedeți. Mie îmi place, personal. Mie chiar îmi place. Mi place. Tu întoarce-te aici și... S-a făcut noapte când încercăm noi să facem toate astea. Ok, hai să mergem în casă să ne... Doamne. Să vedem dacă... Cred că nu ne omoară, nu? Da, se ne respawnează aici. Foarte bine. Ok. Ne trebuie acum seeds, care e foarte ușor de luat. Stai. Drown-ul ăla, musă la cap. Fugi! Dacă nu v-ați uitat la seria
Bă, lag. Dacă nu vă uitați la seria de înapoi, cum vedeți aici, că am de iron toate, încă n-am găsit diamante, asta vreau să fac și eu un video. Stați puțin. Ok, n-am întors, era să fac ceva, dar am uitat și da. Unde e casa noastră? Sus acolo. Ok. Hai să ne ducem să spargem. Niciun sip până acum. Sid, îmi trebuie. Așa, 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 dai. Dă-mi. Și dacă ne pierdem și așa, o dau slash kill pentru mine. Și ne respawnăm fix acolo. Acasă la noi. Dacă și avea baunuri, stai. Unde e casa mea? Fix ce am zis eu și s-a întâmplat. Las acolo, nu ne trebuie un câine. Nu ne trebuie. Dacă încerc să-l omor. Nu vreau. Bine că el era singurul. Dacă erau mai mulți, el a mort până acum. Wow. Haide mă, mai ne dai. Dacă o să dau skip la partea asta ca să nu văd și o să dau skip. Ok, m-am plimbat acum puțin și am făcut și eu rost de 22 de asta. Am făcut și eu rost de 22 de astea. Acum haide să vedem dacă mai știu unde e în casa mea. Am pierdut casa eu. Da, cum vedeți, da, am pierdut-o. Încet. Și scriem aici. Stați puțin. Să scriu acest slash kill cu keyboard-ul. Știu că eu mă joc tu pe Xbox, mă uit pe televizor și în același timp mă uit pe telefon, că e mai ușor, că e mai aproape și pot să văd mai bine. Da. Și în același timp eu recortez cu camera de la telefon și de-aia e așa. Îmi pot să scriu și așa se transformă că m-am conectat cu Xbox-ul cu telefonul. Ok, că am zis așa, haide acum să facem ce am zis noi. Luăm astea, asta o lăsăm aici, momentan. Ok, haide. Bă, lag-ul ăsta mă omoară pe mine. Ok. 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 O să se... Dacă aș avea bombe, ar fi mai bine, dar... O să pun și aici niște blocuri ca să știu unde e firma mea. Că... Sorry. Știți, deci... Ok. Da, am făcut azi o firmă mică, scuzați, dar... Nu scuzați, dar... Sau... Ia, stai așa. Ia, stai. Stați. Bă, mi s-a stricat sau mi s-a terminat? Mi s-a terminat.
Ok, să vedem ce mai blocuri mai avem. Așteptați. Ok, mă scuzați, era o problemă micuță. Nu știu, hai să luăm asta. Ok, punem aici, așa, frumos. Yay! Ok, o să încercăm azi să... Mama, ce m-am plictisit. Știți melodia? Da. Și eu la fel. Ok, hai să ne întoarcem acasă să dormim și pe urmă o să strângem mult dirt și să facem o grădină noi în spate acolo. Stai. Avem un ocean aici. Craftăm acum un bucket, că avem iron, cum vedeți pe aici. Doamne, ce am eu azi. 2 bucketuri. Una. De ce îmi zicea? Ok, wow. Am bucket-ul cu mine? Da. Ok, hai să dormim și o să începem să găsim dirt-ul. Din dirt o să facem noi o firmă în spatele nostru. În spatele nostru, acolo în spate. Și da. Ok, hai să, acum ce-am zis. Ok, mai întâi să craftăm. Nu vreau să folosesc de iron, că folosesc numai de stone acum. Craftez... Stai. Să ia asta așa. Să pun toate hourile astea aici. Dăm asta. Hai să facem noi. Cred că am consumat tot. E bine, e suficient așa. Ok, hai să începem. Haide la... Ce? Să zicem la... Să nu zici că am zis. Hai, lasă, nu e nimic. Creeper. Nu mi-a dat damage, dar... Nu. Vorbim despre asta. Bă, asta urăsc eu mereu. Lag. No. Și poate în episoadele următoare să facem și noi de horror și așa. Mape, cum am făcut noi a prima dată când asta. Ok, e cam suficient, așa cât avem de acum. 36. Nu e rău. Dai. În curând vă promit eu că o să găsim diamante. Îmi promit din tot sufletul. Nu știam că sunt... Nu credeam că am oprit filmarea. Ok, acum haide să ne ducem. Să facem firma în spate. Ce mă doare. Ok. Deja s-a rupt?
Wow, un pic și sorbe. Bine că am făcut 3. Dacă mai luăm mai mult. Bă, ce-o cresc asta eu. Ok, am luat apă. Ce am făcut noi? Stai. Numai de iron. Nu știu de ce am zis așa. Bă, ce am eu în gând zilele astea? Scrie și mie în comentarii. Oh my god, ho, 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 ho. Ne trebuie un ho. No, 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 no. Ok. Hai să ne ducem acolo. Știu că eu nu prea vorbesc așa, îmi place mie să nu vorbesc mult. Așa, Stone Home. Yay! Am terminat azi. Ok, cred că o să închei video când intrăm în casă. Ok, sper că v-a plăcut episodul de azi și scrieți în comentarii dacă vreți să mai continui seria sau nu și vă pup, pa, pa!